Salutare toată lumea și bine m-am regăsit la un nou episod din Minecraft cu Tudor în sat. Mă scuzați că n-am mai pus de foarte mult timp videoclipuri. Am avut ceva treabă și n-am mai putut să pun. Nu că nu găsesc că am fi uitat sau nu mai vreau să pun, dar chiar n-am avut timp. Bun. Începem. Aoleu, deja s-a făcut noapte, trebuie să mă culc. Nu prea că nu-mi găsesc casa. Căsuță dragă. Aha, uite aici. Ia, uitați, căsuța mea frumoasă. Făcută de mine. Vai, ce frumoasă e. Am pus și torțe ca să puteți vedea înăuntru. Că am văzut m-am uitat la episoadele mele și am văzut că nu prea se vedea. Nu se vedea deloc ce e aici în interior. Și am pus o torță, sau câte am pus? Una am pus, ca să se poată vedea ce e înăuntru. Na, bun. Aoleu, la un moment dat să îmi apară monștri, da? Nu-i nimic, o să mă dau mai încolo. Păi da, eu am aruncat din nou. Nu, asta ce o să facem, nu știu ce o să facem. Hai să facem niște pâine, că n-avem nimic de mâncare. Ce să luăm, ce să luăm, ce să luăm. N-am ceva. În fine. Hai să vedem unde găsim o grădină. Aici, acolo. Trebuie și morcovi, ne trebuie și grâu. Aici, grâu. Că ceva n-a până acasă. Na bun. A căzut ceva înapoi. Așa, așa, așa. Așa, așa. Și așa. Și așa. Bun. Mă luăm și asta, luăm și pe asta. Hei, ups. Fie, fie. Oh, mă duc până casa mea. Să duc o unealtă să repar acolo. Că nu trebuie lăsat așa, că după aia o să facă o să arate și urât și nu-mi place. N-avem bine. No, bun. Așa. Închidem ușa. Că mai sunt săteni care intră în casă și ba mi-au câte un lucru, ba. Că mi s-a mai întâmplat, nu când am filmat, până să mă apuc de filmat și până să am contul de YouTube, atunci tot mi apăreau și mi luau și mai bine acum. Bun. Așa e bine. E mai bine acum. Ce? Nu știu. Hai să luăm ceva morcovei și pe aia mergem acasă și ne facem mâncare. Bun. Nu arată nimica. Bun, avem și morcovei. 1 kilogram avem de morcovei. Tot am încercat pe alt cont să-mi fac o fermă de morcovi, dar nu mi iese. Nu știu ce trebuie să fac și cum trebuie să fac. Dacă știți cumva voi, vă rog să-mi lăsați la comentarii cum trebuie făcut. Chiar deloc nu știu. Uite, aoleu, ce urât arată că stă de acolo. Dar nu nimic. Măcar bine că avem unde să stăm. Da, e ducem acasă. Facem pâine. Și am făcut și pâinică. Bun. Gata. Așa. Aoleu, ăstea nu le-am pus. Hai, mă. Că n-am pus restul lucrurilor. Bă, n-aveam și o sabie. Asta și o sabie.
Fac ceva cu... la sabie, da. Bun, acum am și sabie, ținem la noi. Închidem ușa. Și am mai putea mai face acum de minat. Nu prea am chef acum. Azi omoră să teni. Păi de tot vreau să-mi fac un arc și n-am din ce. Am scos să văd eu ce mă fac. Dacă omor să teanul ăsta și mă dau. Bun, și acum să în opțiuni. Dăm difficulty maxim. Bun. Și acum ar trebui seara să ne apară diverse lucruri. Uite, astea frumos sunt eu. Băi, ia să vedem. Ia să vedem. La opțiuni. Acțiuni. Uau, ia uite ce frumos. Băi. Cred că nu pot să mă văd și din față. Minecraft nu are această opțiune pe tabletă. Sau dacă are, nu știu eu. Nu cred. Așa merg eu. Eu, doar. Ia să n-au băzit eu sau cum arată. Hai mă. Da, ori mai ești. Nașpa. Wow, ce frumos sunt eu, băi. Ui. Ups. Hai să punem și căscuța la loc. Da, bun. Hai să mă dau înapoi, că nu-mi place să merg așa. Bam. Yo, ce platformă drăguță ai pe aia. Porcovei cresc. Deci vă rog să încercați să aflați, să-mi ziceți mie, să lăsați la comentarii cum pot să fac o fermă de morcovi, că chiar îmi trebuie. Și o să mai filmez împreună cu alți prieteni, dar mai încolo când o să ne mai întâlnim, că deocamdată ei sunt plecați la mare, dar când o să mai trec eu pe la ei sau ei vin pe la mine, o să filmăm împreună și atunci o să vă prezint și o să facem fiecare câte o casă și o să lucrăm, cred că, mai mult pe creativ, că așa le place lor și o să filmez și eu pe creativ, că nu-i nimica, o să cred că o să fac și filmări pe creativ. Și cam atât cu episodul de astăzi, vă rog să dați cât de multe like-uri și să vă abonați și nu uitați ce v-am zis cu ferma de morcovi. Mulțumesc și ne revedem data viitoare.